Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună cheesecake cu ciocolată și zmeură, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru umplutură vom avea nevoie de 800 de grame de cremă de brânză, 400 de grame de zmeură, 200 de ml de smântână pentru gătit, 200 de grame de zahăr, 25 de grame de gelatină, 150 de grame de ciocolată amăruie, 150 de grame de ciocolată cu lapte și o lingură de esență de fructe de pădure de la Coseli. Iar pentru crusta de biscuiți vom avea nevoie de 200 de grame de biscuiți, 100 de grame de unt topit și un pliculeț de zahăr vanilinat de la Coseli. Pentru început ne vom ocupa de crustă, așa că voi mărunți biscuiții într-un mini robot de bucătărie. Îi voi pune într-un bol și voi continua până când îi voi mărunți pe toți. Peste biscuiții mărunțiți voi adăuga untul topit și răcit și zahărul vanilinat de la Coseli. Amestecăm foarte bine totul. Eu am folosit biscuiți cu unt, însă puteți folosi orice fel de biscuiți frageți, mai puțin biscuiți populari. Voi turna biscuiții într-o tavă pentru tort cu diametrul de 23 de cm și voi compacta foarte bine biscuiții. După ce ați compactat foarte bine blatul de biscuiți, îl putem da la frigider. Eu am folosit o măsură pentru a compacta bine de tot biscuiții, dar puteți folosi și un pahar. Punem acum crusta la frigider după cum v-am spus, pentru aproximativ 20 de minute. Între timp ne vom ocupa de umplutură. Pentru umplutură vom pune smântâna la încălzit împreună cu zahărul și o vom lăsa să fiarbă până când zahărul se va dizolva complet. Între timp vom pune gelatina la hidratat în apă rece și o vom lăsa până când se va înmuia. Când zahărul s-a dizolvat, vom trage amestecul de pe foc, iar în el vom adăuga gelatina hidratată, pe care o vom scurge foarte bine de lichid. Amestecăm foarte bine, astfel încât gelatina să fie complet dizolvată. Lăsăm amestecul să se răcească, cât să fie doar puțin călduț. În continuare, vom topi ciocolata la foc foarte mic, amestecând continuu. Avem foarte mare grijă ca focul să fie mic, pentru că nu vrem să ardem ciocolata. Ciocolata s-a topit, așa că o putem lăsa deoparte și ne putem ocupa de zmeură. Pasăm foarte bine zmeura cu un blender vertical. Apoi vom trece piureul printr-o sită pentru a scăpa de semințe. Punem crema de brânză într-un bol mai mare și o voi amesteca foarte bine cât să devină omogenă. Neapărat crema de brânză să fie la temperatura camerei. Voi adăuga apoi din amestecul de gelatină, smântână și zahăr și voi amesteca foarte bine cu untel. Acest amestec trebuie să fie doar puțin călduț. Iar aceasta va fi baza pentru cheesecake. Voi pune acum jumătate din acest amestec într-un alt bol și vom reveni. După ce am împărțit compoziția, voi pune în primul bol ciocolata topită și răcită și voi amesteca foarte bine totul cu untel. Iar în celălalt bol voi pune piureul de zmeură. Adăugăm puțină esență de fructe de pădure de la Coseli
și amestecăm foarte bine și această compoziție. Am scos tava din frigider, blatul s-a întărit deja. Peste el voi adăuga umplutura de ciocolată, pe care o voi nivela foarte frumos deasupra. Peste ciocolată voi pune umplutura de zmeură cu foarte mare atenție. Cea de ciocolată este oricum mult mai fermă, așa că nu se vor combina între ele. Dacă obțineți o umplutură de ciocolată mult mai lichidă ca aceasta, trebuie să o puneți la congelator pentru cel puțin o jumătate de oră, apoi să o puneți pe cea de zmeură. Voi da din nou tava la frigider pentru cel puțin 4 ore sau cel mai bine peste noapte. Cheesecake-ul a stat peste noapte la frigider și s-a închegat, așa că putem scoate pereții tăvii. Iar acum nu ne rămâne decât să-l decorăm și să-l servim. Cheesecake-ul cu ciocolată și zmeură este gata. Eu l-am decorat cu zmeură proaspătă și cu bomboane de ciocolată, însă îl puteți decora cu orice doriți. Arată minunat, este foarte gustos, straturile arată foarte bine, prăjitura s-a închegat perfect, nu este greu de făcut, este foarte aromată, așa că sper din suflet să o încercați și voi cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!